Bine, tronul al tău. Și o să pleci pentru totdeauna. Acum. Bine. Nu! Au! Pleacă! Bine, o să plec. Ce neobruzare! Da. Aha. Poftim. Toaletă. Da. Poți să vii prin la castel. Deci, că trebuie să vii. Amuleta asta a ricorului. O să facem ceva și corul. Vedeți, trebuie să spun ceva. Trebuie să-mi pun și carierul. Așa. Ce se întâmplă cu toaletă? Sunt curioasă. Eu sunt curioasă. Așa. Corect. E timpul să vin aici. E timpul să devii o altă persoană. Cum adică altă persoană? Persoană. Vino. Ce sunt? Sunt prințesă. Adică voi fi prințesă? Da. Și e timpul să te încoronăm. Sunt prințesă. O să te învăț eu niște reguli. Dar după ce te acomodezi și amuleta ricornului o să fie a ta. Ce? Tu o să porți. Nu pot să port eu. Ba da. Eu nu pot să port. Nu știu cum se folosește. Nu contează, toaletă. O iei. Prințesă. Twilight, prințesă? Bine, dacă insistați. Vă prezint pentru ultima oară pe prințesa Twilight Sparkle. Twilight, ești prințesă. O să am o parteneră de zbor. Mulțumesc, prieteni. Aș fi reușit fără ajutorul vostru. Mulțumim, mulțumim, mulțumim. Da. Asta a fost și pa. Uitați să vă abonați, să dați like, să scrieți comentarii și pa și like. Pa. Finalul a fost. Pa. Sfârșitul episodului 4. Sper că v-a plăcut.